În conformitate cu prevederile articolului 224 Codul Administrativ, articolul 238, 241 Codul de Procedură Civilă, instanța de judecată hotărăște cerere de chemare în judecată depusă de către Comisia Electorală Centrală împotriva Consiliului Electoral al Circumscripției Electorale Municipale Bălți numărul 2, persoanele terțe în Partidul Politic Șor, Marina Tauber, reprezentată de către avocații Corencu Aureliu, Calaida Denis, Palan Iulian, reprezentantul Banar Vadim, Inspectoratul de Poliție Bălți, Nicolae Grigorișin, reprezentat de avocatul Nicolae Cornieț și Arina Spătaru, privind obligarea Consiliului Electoral al Circumscripției Electorale Municipale Bălți numărul 2, la emiterea hotărârii cu privire la anularea înregistrării concurentului electoral Partidul Politic Șor, Marina Tauber, candidat pentru funcția de primar al municipiului Bălți la alegerile locale noi din 21 noiembrie 2021 și turul 2 din 5 decembrie 2021 se admite. Se obligă Consiliul Electoral al Circumscripției Electorale Municipale Bălți numărul 2 să emită hotărâre cu privire la anularea înregistrării concurentului electoral Partidul Politic Șor, Marina Tauber, candidat pentru funcția de primar a municipiului Bălți la alegerile locale noi din 21 noiembrie 2021 și turul 2 din 5 decembrie 2021. Hotărârea este cu drept de apel, Curtea de Apel Bălți, în termen de o zi de la pronunțare, prin intermediul judecătoriei Bălți. Președinte de ședință, judecător, semnător.